Salutare și bine m-am regăsit la un nou videoclip. În această seară o să facem un review la meciul dintre Spania și Belgia. Momentan este 1-0 pentru Spania în minutul 38 și o să vă arăt așa și vouă câte 2-3 secvențe, deoarece nu pot să vă arăt așa multe că îmi blochează videoclipul. Atenție aici ce gol a dat Belgia 1-1 înainte de pauză cu 5 minute. Bine vă arăt secvența, stați așa să vă dea. Mamă fraților, ce gol a dat! Wow, nu mă așteptam la așa gol și să dea Belgia. M-a așteptat să câștige pe Spania cu 2-0, 3-0. O să vă arăt acum, în minutul 40 a dat un gol superb, superb, fraților, uitați. Uitați aici ce gol, fraților. Uitați. Uitați aici ce gol a dat. A început și repriza a doua. O să pun și aici câteva faze și sperăm să fie cele mai bune faze.